Și... Bună ziua, eu sunt Cezara și am 6 ani și astăzi o să-l provoc pe tata la un joc din asta. Busy Hour. Busy Hour. Și avem așa, cărți de începător, astea, merg toate cu 1. Cărți aproape de experți și cărți înainte de aproape de experți, adică după verde, și experți. Dacă vreți, puteți să folosiți experți, dacă sunteți experți, sau dacă vreți, puteți după verde, adică aproape experți, și începători și după aia avansat. Expert. Și pentru că avem jocul de puțin timp, vom începe cu cartonașele de începători, da? Da. Iau 1. Poți să explici, te rog, cum se joacă? Da. Deci, dacă nu vă convine, Deci, nu, tragem un cartonaș un cartonaș. și așezăm Și așezăm aceste... aici. Ce sunt astea? Aceste mașinuțe. Pe tablă. Le așezăm. Le așezăm. Cum ne arată imaginea de pe cartonaș. Ce am extras. Așa, important de reținut. Mașina roșie trebuie să o facem să iasă din parcare. Adică e Deci Cea mai regula... importantă, nu? Adică e cea mai șmecheră. Regula cea mai importantă este să scoatem mașina roșie din parcare. Și pentru a scoate mașina roșie din parcare trebuie să eliberăm calea. Da? Exact. Toate mașinile. Hai, tu pe ăsta l-ai extras? Ai extras, da? Așează mașinile. Mașina roșie este cea mai importantă. Deci, am așezat mașina roșie. Acum o voi așeza pe cea galbenă. La fel ca în imagine, da? Vrei să te ajut? S-a emoționat. Am dat seama ce am greșit. Trebuie să vă dați seama ce ați greșit. Că dacă nu vă dați seama ce ați greșit, puteți să aranjați piesele cum nu e în imagine și să nu vă iasă bine. Nu ai o singură mașină. Bun, eu voi porni cronometru și la fel, cine va scoate cel mai scurt timp va fi câștigător, da? Da, începem în 3, 2, 1, start! Gata. Stop. Cezara a scos 16 secunde. Să vedem acum cât scoate Să te văd pe tine. tati. Același cartonaș? Nu același cartonaș, pentru că deja știi regula. Trebuie să extragi un alt cartonaș. I-am dat eu. Lasă-mă să aleg. Nu alegi. E un cartonaș care... Da, e amestec, da? Ia, trebuie să ne arăți cartonașul tău. Ia. Bun, hai. Le așezi și când pornești vom... Asta a fost... Când începi jocul, voi porni cronometru. Deci Cezara ține minte 16 secunde, da? Am eu norocul. Să notez. Să termin. Să le trag cele mai grele. Hai, ușor. Nu-i nimic. Nu contează culoarea. Important e să... Da, contează culoarea.
Nu contează. Trebuie să le așezi exact. Dar pot să la fel mașinile. Tot la fel. Da, trebuie să le așezi în ordinea respectivă. În cazul în care nu te descurci, cartonașul are pe spate mutările pe care trebuie să le faci. Te ghidează. Deci am Și de aceea este bine să le pui în ordinea... pe culori, sunt notate Da. și cu litere. Și îți spune pe fiecare literă în parte ce mutare trebuie să faci, câte Exact. mutări și în ce sens. Bun. Hai, îmi spui Pornim când... cronometru, da? Stai puțin. Pornim, da? Când sunteți gata, da? Gata. Gata? Hai. Da. E foarte greu asta. Da? Eu zic că o să reușesc. Sper. Da, ai notat în asta. Ia să-l vedem pe tati. Dacă reușește să scoată mașina. Eu sper să reușesc, încerc. Bravo, ai reușit într-un minut și 3... 1 minut și 3 secunde. Am Gradul de dificultate. oprit eu mai târziu. Câte secunde? 63 de secunde. Da, am descurcat destul de bine. Deci, 6 și 3. Da. M-am descurcat destul de bine. Corect. deci s-a descurcat destul de bine. S-a uitat pe spate. Da, Da, da. mai fă o dată. Nu, lasă-l. Nu e adevărat. O câștigat în 63 de secunde Oricum ai văzut. și a și trișat. Deci El nu se pune. ai câștigat chiar dacă el a trișat. Deci tu ai câștigat chiar dacă el a trișat, da? Deci Cezara este câștigătoare. Felicitări, Cezara. Ne vedem data viitoare la un nou vlog. Like. Abonează-te. Cezara Fan. Da. Așa, și data viitoare trecem la nivelul 2 de dificultate. Ce spuneți? De acord? Da. De acord. Bine. Doar că, fiți atenți, aici la tata am pus de la trișat, că a trișat. Pa, pa, și uitați să vă abonați. Pa, pa.